la Vadirum și ieri am fost cu barca în... unde am fost ieri? Pe Marea Roșie? Pe Marea Roșie și am văzut pești și să vedeți filmarea. Așa, un tank și ce țări am văzut de pe Marea Roșie? Am văzut Egipt, Arabia Saudită și Israel. Israel. Și acum ce trebuie să facem? Și unde mergem? Mergem prin deșert la cămile și o să ne plimbăm cu fiecare cu cămila lui și de-abia aștept. Așa, și o să dormim la Cort. cort toată noaptea, abia aștept. Și o să mergem cu cămilele în deșert și o să mergem o oră și cred că o să vedeți totul ce vedem noi în deșert când mergem noi cu cămilele și Revenim cu filmări, da? Da. Uite cămilele acolo, ia uite. Uite. Mergem cu cămilele, micuț? Da! Cămilele. Ce faci? Da, iată. Wow! Ce părere ai? Îmi plac alea mai mult. Astea două care înalte. dorm, care sunt pe jos? Da. Statele înalte alea și mi-e frică să nu sar. Unde sunt sări? Bine. Tati, uite-te la asta. Tati, e grijă. Băi, ești copil între. Tati, a mea se pupă. Cu al lui micuț. Îți place? Micuț, ce faci? Mami, cum e? Mă țin aici în comună, între... Ia uitați-vă un pic la mine. Ce faci, tati? Bine! Tu ce faci? Bine. Cum este pe cămilă? A început și a mea să facă așa. Tot asta face așa. Nu, da. De așa de apa, stomac. Mamă, dar chiar așa face când se așează apa. Nu știu ce, se scurge plin. Nu știu unde se duce apa. Toată nu mă fac ciudat. Oh! Oh! Am ajuns în deșert și acum este chemarea a rugăciunii. Uite pe asta ce face asta, vezi? Nu mai Zâmbește! Salutare toată lumea! Astăzi suntem cu cămilele și fiecare avem câte una și le-am dat, mă rog, nu le-am dat nume, dar le-am dat chestii care le au ele. A mea se numește Mâncătoarea, a ta, tati, se numește
cum se numește? Setică sau cum? Da, setică. Setică? Setică? Pentru că a băut multă apă și scoate niște zgomote foarte ciudate. Ia uite. Ia. Hai, mai scoate un pic. Așa. Al lui mame mâncătoarea și al lui Mihuț e normal. Normal one. Da. Și vi-l prezentăm și pe ghidul nostru. Ascultați puțin. Hai. Scoate un zgomot foarte ciudat. Uite, acolo cred că mai cresc ei niște cămile pentru că sunt... Arăta? Da, știu că chiar ești. sunetele pe care le scot cămilele după ce beau apă. Bă, o să mă mai ține. Eu nu văd. Ce fac ele în spate acolo? Se pupă? Se